Trebuie să punem contactul și să aprindem luminile în bord. După ce s-au stins luminile din bord, apăsăm pe butonul din stânga, țin apăsat pe el continuu, până o să treacă de triunghi, o să treacă și de service și o să ne apară un cod. Aici dăm drumul și aici avem terminația de la seria de la caroserie. Nu uitați că trebuie să adunați ultimele 5 numere. Deci în cazul meu este 1 plus 7 plus 6. 1 plus 7 plus 6, codul meu de acces pentru meniul ascuns este numărul 14. Deci vă o să vă dau un număr 20, 23. Așa. Acum țin apăsat ca să ies de aici. Și mă duc la punctul numărul 19 ca să bag codul de acces. Deci la numărul 19 deblocăm meniul. Da, mă pune să bag codul, ok? Apăs până la numărul 14, care era codul meu. 14. Și ăsta e codul meu. Acum dacă mă duc cu clicuri, țin apăsat ca să ies de aici. Deci când intrați într-un meniu, într-un submeniu, trebuie să țineți apăsat click. Și acum apăs să mă duc la punctul 7 să văd temperatura apei. Vedeți, e 24 de grade, că n-am pornit motorul, e rece. Tot la fel, ca să ies de aici trebuie să țin apăsat. Mă duc la punctul 9 să văd bateria. 12,4 volți. Țin apăsat ca să ies. Dacă vreau să mă duc în altă parte, mă duc la punctul 14 să văd dacă am vreo eroare. 0 erori. Deci țineți apăsat ca să ieșiți și când e în afară, mergeți cu clicuri la ce meniu vreți voi. Și așa umblați pe meniul ascuns al mașinii. Prietene, vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!